Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Sick Art Handmade. În videotutorialul de astăzi vreau să vă arăt cum am realizat dovlecei decorativ din lână împâslită. În miniatură sunt dovlecei. Este un tutorial pe care trebuia să-l fac pentru că va fi încă un tutorial pe care îl voi adăuga la playlistul tutorialelor în care am realizat dovlecei decorativi și din materiale reutilizabile sau reciclabile și pe care i-am folosit ulterior într-un tablou. Și pentru că toate materialele astea pe care eu le realizez sunt și editate de mine, m-am gândit ca pentru videotutorialul de astăzi să aduc în întâmpinarea voastră celelalte tutoriale vechi, gen cum e acesta pe care îl vedeți în imaginea mai mică, undeva în dreapta. El va apărea în câteva secunde. Acela este un tutorial de acum 2 ani în care, așa cum vă spuneam, am realizat aceste frumuseți ale naturii în miniatură, dar din materiale reutilizabile. Și am folosit gen bumbac, da, pe care l-am îmbrăcat în ciment, dar un ciment decorativ special pentru a crea decorațiuni. Și după ce am realizat aceste decorațiuni, le-am pus pe un tablou. Sigur că și tabloul are elemente, componente tot reutilizabile, genul placă din polistiren veche, agățătoare pe care le-am făcut, agățătoare pentru tablou pe care le-am făcut din coliere și inele de la dozele de suc. Deci sunt multe elemente reciclabile și acolo. Dar revenind la tutorialul de astăzi, am încercat și am reușit să creez acești dovlecei, mini-dovlecei decorativi și din lână pentru împâslit. Dacă veți urmări materialul până la capăt, veți învăța foarte ușor și rapid cum să realizați astfel de mini-decorațiuni. Pentru aceștia am folosit lână de culoare portocalie, verde smarald, așa cum vedeți în imagine, și cum am lucrat pe ăsta, maro, galben, mai multe nuanțe de galben, mai multe nuanțe de portocaliu, verde, tot așa mai multe nuanțe. Și am folosit ace pentru împâslit, 2 mărimi, 38 și 40, da? Adică mai gros și mai fin ca și grosime, pentru a putea finisa lucrările. Așa încât inițial, când am pornit cu împâslitul, am împâslit cu acul mai gros și foarte mult apoi am folosit acul fin pentru detalii. Rezultatul îl vedeți și dumneavoastră la final sau chiar și pe parcursul tutorialului, pentru că el prinde viață. Și pentru că nu fac degeaba aceste decorațiuni, eu le fac ca să le folosesc în noile mele proiecte, pentru a crea nou conținut pe canalul meu de YouTube, și atunci am în cap ideea la ce să le folosesc. Voi crea un personaj frumos, toamna,
și voi aduce în realizarea viitorului proiect elemente noi, gen materiale cu care am mai lucrat și în alte tutoriale, și vreau să folosesc foile de porumb, da? Deci de reținut, foile de porumb, voi folosi elemente create din lână împăslită, dar și elemente reciclabile. Așadar, cam astea sunt proiectele și pentru că tot vorbesc în acest material, vreau să vă mai spun că voi crea un material undeva săptămâna viitoare, după ce se va întâmpla evenimentul. Voi crea un material legat de un proiect de-al meu în care folosesc tehnica de împâslire a lânii cu rășina. Am în cap acest lucru din momentul în care m-am apucat să lucrez cu lâna și asta se întâmplă cam de 1 an și jumătate. Am învățat și eu această tehnică de pe YouTube, de la o doamnă din Norvegia care are canal de YouTube și pe care întâmplător am găsit-o și mi-a plăcut foarte mult modul în care lucra. Am ceva experiență în lucru cu acul, pentru că de-a lungul vieții mele am tot lucrat cu acul și atunci am zis de ce nu, dar mi se părea interesant cum se împâslește, ce cu acul acela special și da, într-adevăr, acele sunt speciale pentru așa ceva. Iar din prima am realizat un cap de cățel, da, este primul lucru pe care l-am realizat din lână împâslită și mi-a ieșit la fix, cum se spune. Și atunci am zis, trebuie să învăț tehnica asta și să o stăpânesc foarte bine, pentru că pot să fac lucruri extraordinar de frumoase. Și pe viitor nu se știe niciodată ce voi reuși să fac prin această tehnică. Iar după 1 an am încercat să fac și tablouri care ies absolut minunate, culorile mă fascinează în mod deosebit și am început să-mi cumpăr rame cu geam. Pe unele le-am mai creat și eu din materiale reutilizabile, dar am zis că ar fi foarte interesant dacă aș turna rășină peste un tablou pe care l-am lucrat, peste un tablou din lână împâslită. Și tocmai asta voi face în următorul eveniment care va avea loc săptămâna viitoare și pe care eu l-am anunțat pe pagina mea de Facebook și pe Instagram și cu siguranță am să fac câteva filmări și am să vă postez un video tutorial pe YouTube cu și despre acest eveniment și să vedem dacă îmi va reuși ceea ce eu mi-am propus, adică să înlocuiesc sticla, geamul de la tablou cu rășina epoxidică. Așa încât, și am uitat și nu vreau să uit acest lucru, am anunțat evenimentul și pe YouTube, la secțiunea comunitate, deci și acolo găsiți acest anunț, așa încât încerc să închei, pentru că m-am lungit foarte mult, dar sunt convinsă că v-am adus multe informații. Totul este legat de munca mea, de cum creez conținut pentru canalul meu de YouTube și îl distribui pe Facebook, pe Instagram și pe TikTok mai nou. Deci este important să spun toate lucrurile acestea. Așadar, dacă v-a plăcut video-tutorialul de astăzi, nu uitați să-i dați un like, nu uitați să vă abonați pe canalul meu de YouTube Sick Art Handmade,
Mă găsiți și pe pagina de Facebook, dar și pe pagina de Instagram aronțicart.handmade. Iar până la următorul material, care cu siguranță va fi despre grădină, pentru că este timpul să culeg dovlecii, tigăle, unele legume frumoase din grădină pe care le-am cultivat și le-am crescut și le-am cultivat anul ăsta, dar și fructe. Vor întocmi probabil ultimul meu coș cu fructe și legume din toamna anului 2022. Pentru că și pe parte de grădină am destul de multe videotutoriale și proiecte și de anul ăsta din primăvară, dar și din anii anteriori. Așadar, mulțumesc mult pentru vizionare, vă doresc multă sănătate, spor la treabă și numai bine!